Constantin Bosânceanu a jucat pentru Bucovina Suceava, Oțelul Galați, alături de care s-a calificat în Cupa UEFA, Rocar București, Unirea Botoșani și Vega Deva. După retragerea din activitatea de jucător, boxerul a devenit masseur și magazioner la echipa locală din Suceava, indiferent cum s-a numit ea, Cetatea, Rapid CFR sau Foresta. A făcut parte din familia Forestei încă din prima zi. Drum lin către ceruri. Nu te vom uita niciodată, a fost mesajul transmis de conducerea clubului din Areni. Managerul celor de la FCSB, Mihai Stoica, îl cunoștea foarte bine pe Constantin Bosânceanu din perioada în care a fost în conducerea Oțelului și a ținut să transmită un mesaj de condoleanțe. A plecat un om de mare calitate și unul dintre jucătorii de bază ai marii echipe Oțelul Galați din anii 90. Dumnezeu să-l odihnească în pace. Rămas bun, boxere, a scris Mihai Stoica pe Facebook.